Direcția de Sănătate Publică Suceava a anunțat miercuri că în județul Suceava s-au înregistrat în săptămâna 14-20 noiembrie aproape 2300 de cazuri de infecții respiratorii și pneumonii cu 135 de internări. Potrivit situației statistice a Direcției de Sănătate Publică Suceava, în intervalul de timp menționat au fost raportate 1926 de cazuri de infecții acute ale căilor respiratorii superioare cu 49 de internări. Cele mai multe îmbolnăviri fiind înregistrate la grupa de vârstă 5-14 ani cu 713 cazuri și la grupa de vârstă 2-4 ani cu 369 de cazuri. În aceeași perioadă s-au raportat 368 de cazuri de pneumonie acute cu 86 de internări, cele mai multe îmbolnăviri fiind la grupa de vârstă 5-14 ani cu 78 de cazuri și la grupa de vârstă 2-4 ani cu 75 de cazuri, iar cele mai multe internări 72 s-au înregistrat la copiii din grupele de vârstă până într-un an și la cei cu vârsta cuprinsă între 2 și 4 ani. De remarcat este că în această perioadă nu au fost raportate cazuri de gripă sezonieră.